3 camere, 3 băi, acesta este unul dintre apartamentele disponibile în Novo Buildings. Ce remarcăm încă de la intrare este un hall foarte generos, cu spații foarte bine gândite de către dezvoltatori pentru a optimiza spațiul interior. Avem pe partea stângă un spațiu care poate fi transformat în dressing, după care un al doilea spațiu pentru dressing care este foarte adânc, încă un spațiu care este foarte adânc și acesta pentru depozitare, care ce are special spațiile pentru mașina de spălat pentru a nu înghesui în bucătărie sau în living. Pe partea dreaptă avem baia de serviciu pentru oaspeți, urmată de zona de living, spațiu pentru canapea, peretele pe care poate fi amplasat televizorul sau chiar un home cinema, o zonă de gaming aici. Aici avem zona de bucătărie care poate fi închisă cu un perete din sticlă pentru a nu intra mirosul în zona de living. Avem aici fereastră, ceea ce înseamnă că poți să gătești pește, poți să gătești chiftele, poți să gătești chinezești, ce vrei, nu ai o problemă cu mirosurile și cel mai important, avem accesul către terasă unde putem amenaja frumos o zonă de dining, o zonă de barbecue. Da, ați auzit foarte bine, aici pe terasă putem să amenajăm o zonă de barbecue unde putem să admirăm totodată și view foarte aerisit din zonă, un view care îți dă senzația de libertate și totodată te scapă de agitația urbană. Acum o să intrăm într-unul dintre cele două dormitoare, un aspect foarte important, ambele dormitoare beneficiază de baie proprie. Aici avem un spațiu care a fost salvat de către dezvoltator pentru a nu fi pierdut și întrebarea mea ar fi, voi ce ați face? Ce folosință i-ați da? După care aici avem zona de dormitor, aici avem patul care încape chiar un pat king size, 2x2, televizorul pe peretele acela, după care încă un spațiu de depozitare foarte generos pe toată lungimea acestui perete. Mai departe avem accesul către terasă. Acum o să ieșim pe terasa comună pentru cele două dormitoare. Un aspect foarte important, apartamentul este înconjurat de terasă, însă accesul poate fi restricționat dacă se dorește să fie separată zona de noapte de zona de zi. Bun, iar acum de pe terasă am intrat direct în dormitorul matrimonial, unde avem baia proprie cu cadă, zona de dressing care este foarte generoasă, aici amenajat pus frumos patul king size, aici un riflaj frumos pentru a delimita cele două zone, dacă sunteți fani televizor putem să punem un televizor pe riflaj, dacă nu fără, după care ne mai rămâne zona aceasta care poate fi un mic living, un mini living sau dacă aveți voi niște idei mai bune, cu mare drag vă așteptăm sugestiile în comentarii. Așadar, suntem într-o zonă liniștită, unde nu ne deranjează nimeni, dar dacă nu mă crezi pe cuvânt, te așteptăm și pe tine la o bere să te convingi singur de potențialul acestui apartament și de faptul că visele pot deveni realitate.